n-am norm, mă, la valoarea mea. Oh, nici ploaia, nici uragan, Doamne, spusa. Măi, câine, nu știi de unde bate vântul. Nu știi, câine, mai hos ca mine nu ești, mă. Mai hos ca mine. O trecut pe și de vânt, mă. Îți ploaia de guță de uragan, dar mai hos ca mine n-ai cum să fii, mă. Până să-mi dau un pumn. Îți mai hos ca mine, din tine și din cuțit. N-ai cum să fii mai hos ca mine, mă pizdă, mă. Mai hos ca mine n-ai cum să fii, să mă pați. Să vii de 15 mine, n-ai față. N-ai față, mă, câine, mă. Mă piși pe banii tăi să-ți iau în pulă. Banii tăi. Nici palma de sânge n-am. Păi cu mine, mă, ca guță, ca manoarea mea, Sibiu ăsta. Șmiche de șmiche n-o făcut față, la manoarea mea. Nenea tata meu, tăicuțul meu. Sperma spermelor care m-am născut eu. Nu a făcut față să dea un pumn odată în viața mea. De la vârstă de 14 ani am luat bătaie, am trăit de cotăm de gunoi. Dar eu mai hot ca mine n-ai cum. Știi cum fac? O du-te de șprit până în zăpie așa dau. Ca mine și mai hot ca mine n-ai să fii. Îți dau un șprit până în zăpie în ochi. Te-am făcut ca pe o muscă pe gala mea, spune. Nu, hai pe mine, câine. Hai că nu știi de unde bate vântul, ploaia. Ploaia și uraganul, nu știi, măi, câine, mă. O ploaie de vânt e așa asta. Hai cu cuțite, cu cuțit, cu tot ce vrei. Măi, eu sunt muzicanții. Dar nu știi de unde bate ploaia și uraganul. Și cu cuțite, cu pumnale, tot ce vrei tu. Am cântat în mari discoteci în Sibiu ăsta. Și am făcut 5 euro. Apoi ce 1.500.000 să-i mă șterg la pula. Șmicheri de șmicheri am cântat eu. Stai cu minte. Bă, băiatule, mă, să te mai naști unul ca casa de copii. În contact de gunoi să te mai naști ca mine. Dar fac pe prostelea, muistule. Măi, câine, ca să late cu mine, mă. Nici ploaia, nici uraganul, au nimeni nu o să schimbe în planul. Măi, câine, mă, ori fi tu bătrân mai hoț, dar mai hoț ca mine n-ai să fii tu. O te fii ai tu în capul tău, să-ți dai cu cuțitul și pe la spate. Mai versatule, măi, câine, mă, îți iau mințile cât ții lumea mai dragă, mai hoț ca tine. Mă, am trăit în contact de gunoi, măi, câine, mă. Mă piși pe berea ta și pe banii tăi să-i ți-o iau în pulă, mă. Mă, dar fii om, nu fii câine. Munte cu munte să tănește și eu scând la nuntă, mă. La nuntă ta eu scând, mă. Mamuistule, mă, pe care-i pula măta. Putu-te în gură să te funde cioara. De nesimțit, mă, românii dă dracu, mai hoț ca românul. Ăștia fute, românii, nu pe mine, care am suflet bun la banarea mea, ceară. Ăștia-s ciorile, românii, care fute țiganii. Stai cu minte.